Vă invit să vizionăm tutorialul Teme pe Microsoft Teams. Mai întâi deschidem Microsoft Teams și dăm la Teme. Apoi apăsăm pe Creare. Și putem să dăm un test folosind Microsoft Forms din existent sau să atribuim o sarcină de lucru. Noi acum vom atribui o sarcină de lucru. Apăsăm clic pe Atribuire. Vom alege o clasă la care vrem să dăm această temă. Apăsăm clic pe ea, avem bifată și dăm următorul. Și acum dăm titlu obligatoriu. De ziua. Na. Ciao. Na. României. Desenați. Acasă. Steagul. Următor. Instrucțiuni. Vă rog să țineți cont de ordinea culorilor. Atașăm o imagine din calculatorul nostru. Putem de pe OneDrive, din BlackNotes-ul școlar, un link din Teams sau încărcăm de pe acest dispozitiv. Noi vom încărca o imagine. Mergem desktop, diriginte, steag. Puncte. 10 puncte. Atribui către clasa a șasea. Elevi individuali. Cui vrem să trimitem tema. Căutăm după nume. Îi trimitem unui elev. Îi trimitem elevei Sidonia Seracin. Apăsăm pe terminat. Termenul limită este 2 decembrie, ora limită 23:59 și dăm atribuire. Și tema noastră a fost atribuită elevului pe care noi l-am selectat. Acesta trebuie să intre pe teme. Și va trebui să returneze această temă pe care noi i-am atribuit-o. Acum intră la temele atribuite, dă click pe tema pe care i-a dat-o elevului și vede că este predată. Apoi îi adaugă feedback după ce vizionează tema trimisă de către elev. Este bine. Se putea și mai. Apasă ID și puncte și apasă returnare.
apasă închidere și, după cum vedem, tema trimisă de către elev a fost returnată cu nota atribuită de către profesor. Acest tutorial a fost realizat de profesorul Duma Cornel Lucian, expert resurse educaționale deschise, religie și tutoriale în proiectul Curriculum Relevant, Educație Deschisă pentru Toți, cred.